Mulțumesc pentru efort. E duminică, e frig afară, plouă, e vânt și totuși ați venit. Felicitări! Asta o decizie bună. Merităm aplauze? Meritați aplauze. E un nou început pentru noi. Suntem în al 7-lea an de Speakers Arena, dar ne reinventăm constant. Și schimbatul spațiului câteodată schimbă și atmosfera și energia. Se schimbă multe lucruri. Sunt foarte curios. De ce ați venit voi astăzi aici? Și hai să vedem trei categorii posibile. Prima ar fi pentru vorbitori și pentru subiectele lor. Cine a venit pentru vorbitori? Ok, deci o parte întrebare sunt pentru vorbitori. Cine a venit pentru partea de workshop, de învățat să devină vorbitor mai bun? Ok, o parte importantă sunteți pentru asta. Cine a venit pentru Speakers Arena, fiindcă știe energia plăcută și atmosfera de aici și pentru senzația aia? Super! Haideți să le detaliem pe toate. Chestia cea mai interesantă este că, indiferent pentru ce vii, oricum o să le ai pe toate la pachet, nu se pot disocia. Vii să stai alături de niște oameni faini, dar auzi niște idei surprinzătoare care o să provoace poate o schimbare în tine și de asemenea iei câteva lucruri despre cum să vorbești mai bine în public. Nu ai cum, așa este creat astfel încât e un mix din toate. Dar să le luăm separat ca să le puteți înțelege foarte bine pe fiecare în parte. Speakers Arena poate fi asemui și cu o conferință. Avem trei vorbitori foarte buni în ceea ce fac, care își împărtășesc din know-how-ul lor, care vorbesc despre ceea ce știu. Partea aia, partea esențială la noi, pe lângă faptul că sunt excepționali și că au ceva foarte important de spus, este că o spun bine, că vorbesc bine, că reușesc să transmită bine acel lucru. Și de asta speaker să ne desfășoară și la depărtare de o lună, nu la două săptămâni, cum erați obișnuiți, tocmai ca să am timp să lucrez cu fiecare în parte, să mă asigur că ceea ce are de transmis o va transmite în cel mai bun mod posibil. Asta e partea de conferință. Partea de workshop e un fel de slow learning. E un fel de bufet suedez. O să auziți, o să vedeți o groază de lucruri legate de vorbit în public, dar fiecare decide ce o să-și ia de acolo, ce este important pentru el sau pentru ea acum și ce poate folosi. Mai exact, după fiecare speech, vom da feedback. Voi veți da feedback, speakerul va da feedback și eu ca expert voi da feedback-ul meu. Astfel încât vor fi foarte multe idei despre ce tocmai s-a întâmplat. Nu vom vorbi la abstract. Să vorbești bine în public înseamnă nu știu ce. Vom vorbi foarte pe concret. Uite ce a făcut vorbitorul și a ieșit foarte bine. Uite unde ar putea îmbunătăți și mai ales cum. Și fiecare dintre voi va avea ocazia să învețe în aceste lucruri. De asemenea, mai este și o pastilă de teorie care astăzi a fost comprimată în speech-ul meu și va fi un speech mai lung. Ca să fim siguri că aveți niște informații utile despre vorbit în public. Partea cea mai interesantă este atmosfera care se creează. Ca să înveți și ca să savorezi cu adevărat o conferință, e important să ai o anumită stare. Și una dintre stările cele mai propice pentru asta e starea de contribuție, de a da, de a ajuta. Cum ajutăm oamenii? Ajutăm prin feedback. Fiecare dintre voi va avea ocazia să dea un feedback scris, o parte veți putea să și spuneți. Să exersați un pic mușchii vorbitului în public, să vă ridicați de pe scaun și să spuneți uite-te, ce cred eu că a mers, ce poate fi îmbunătățit. Dar ca să ai ce spune și ca să ai ce scrie, e important să fii atent. Și dacă ești atent și ai observat câteva lucruri și te gândești la ele și le notezi pe foaie, cine credeți că v-a învățat cel mai mult din ce ați scris voi pe foaie? Voi, bineînțeles. E o învățare prin observare. Voi observați trei vorbitori și vedeți anumite elemente care vă plac și care le puteți incorpora în voi, în speech-ul vostru, în modul vostru de a vorbi în public. Și de asemenea, lucruri care pot fi îmbunătățite și cum. Și lucruri la care voi veți fi atenți. Deci, cel puțin din trei feedback-uri pe care le veți da astăzi, veți învăța. Dar veți auzi multe alte idei. Și e foarte interesant și modul în care se dă feedback la noi. Feedback-ul nu are o conotație tocmai pozitivă. De multe ori feedback-ul se dă cu bara, nu mi-a plăcut, nu e bine. Dar nu este util. Nu ajută pe nimeni. Noi avem nevoie ca să creștem ca vorbitori, să-l ajutăm pe cel din față. Suntem într-un mediu safe, între prieteni și dăm un feedback care să îl ajute. Asta este intenția. Partea cea mai interesantă este că atunci când te concentrezi să-l ajuți pe cel din fața ta, uimitor, dar tu ești atent și tu înveți și vezi la final că de fapt tu ai luat cel mai mult din toată experiența asta, din dorința de a-l ajuta.
Și feedback e foarte simplu. Avem una, două idei apreciative, ce a mers. Absolut orice registru vreți voi. V-am plăcut ceva din zona de non-verbal, partea de conținut, partea de cum a livrat acel conținut. Orice se pare vouă util că a ajutat speakerul să transmită mai bine mesajul, îl spuneți. Și de asemenea un feedback constructiv. Uite ce cred că ai putea îmbunătăți și cum cred că ai putea face acest lucru. E un feedback dat cu dorința de a ajuta speakerul să fie mai bun data viitoare. Asta este e principiul pe care ne ghidăm. Și pe lângă aceste feedback-uri vor fi și feedback-ul vorbitorului și feedback-ul meu. Și este foarte interesant când ai mulți oameni într-o sală, că oamenii sunt diferiți. Sunteți de acord că fiecare om e unic și e diferit? Da. Da? Minunat. Să vedeți ce interesant este. Când oamenii ăia sunt diferiți cu privire la voi, la ceva ce tocmai tu ai spus, aici pe scenă sau chiar acolo, cineva dă un feedback și spune să ne de mâini. Răzvane, miști prea des mâinile și mă amențește și nu-mi place. Altcineva va spune, mi-a plăcut foarte mult cum ai mișcat mâine și m-a ținut atentă și oare unde o fi adevărul? Oare cine are dreptate? Și cam pe acolo, clasic cu Ștefan cel Mare, când vin țărani la el, ne asuprez boierii, dai dreptate, vine boierul, domne, țărani ăștia, nu se mai poate că îi dai dreptate, vine sfesnic, feșnicul, domne, dar cine are dreptate între cei doi, că-ți părere contrare? Da, mă, și tu ai dreptate. Tot ca în bancul ăla, amândoi au dreptate. Și acum, nu mai e o glumă, e o realitate foarte profundă. Fiecare dintre noi are realitatea lui, are lumea lui în care trăiește. Și putem decide să o acceptăm, nu neapărat să spunem că e realitatea corectă, dar să acceptăm că acea realitate există, acea părere, acea opinie există. Și atunci deschidem mintea și exersăm această flexibilitate mentală și o să vedeți ce lucruri interesante se pot întâmpla dacă ești cu adevărat deschis. Sau putem decide să nu acceptăm acea realitate și să o combatem și să intrăm cu argumente și cu tam, cu omul ăla. Și ce am realizat? Chiar dacă câștigi acea luptă de argumente sau o pierzi, inevitabil niște sentimente negative vor rămâne acolo și inevitabil ai călcat în picioare o realitate. Și ce este uimitor, și am văzut asta de multe ori, din păcate, în context de vorbit în public, cu cât nești mai multe realități, cu atât rămâi singur. Ești pe scenă, vorbești în fața a 50, a 100 de oameni, nești realitatea unuia, nești realitatea altuia, te trezești vorbind singur, chiar dacă e sală plină de oameni. Deci sugestia mea este să acceptăm aceste realități și să ne bucurăm de ele, să ne bucurăm de această diversitate. Oamenii sunt diferiți și e normal să fie diferiți și e normal să aibă păreri diferite și atunci când primești un astfel de feedback sau auzi un astfel de feedback, lasă-l acolo undeva într-o zonă a minții tale și dacă se mai repetă, poate e nevoie să faci ceva în direcția aia, dacă nu, minunat, rămâne la cutia cu feedback-ul primit. Speakers Arena o să vă aducă în fiecare lună 3 vorbitori excepționali cu un mesaj de transmis. O să creezi un mediu plăcut de învățare și o atmosferă faină. Haideți să intrăm în atmosfera asta. Vreți să facem un scurt exercițiu? E duminică dimineață, să ne energizăm puțin. Vreți? Da. Super, în picioare, vă rog. Vă rog să vă îndreptați spatele. Trageți umerii în spate, să fiți drepți, cât mai drepți posibil. Și acum să respirați. Inspirați, expirați, ne concentrăm puțin pe respirat. Și unii dintre voi deja ați intuit următorul pas, începeți să zâmbiți. Dar dacă ești cu spatele drept, capul drept, inevitabil începi să zâmbești. Zâmbiți, zâmbiți. Dacă nu vă vine chinuiți, ok, fake it till you make it, zâmbiți. Acum uitați-vă la oamenii din jurul vostru și faceți un contact de măcar 5 secunde cu persoana de lângă voi și trimiteți un zâmbet. Puteți să dați și mâna cu persoana, dacă nu ne cunoașteți, puteți să faceți cunoștință. Felicitări! Ați intrat în starea potrivită. Puteți să vă aplaudați, să vă așezați.